Salut! Suntem de la techcentral.ro. Astăzi testăm Imou T800, o cameră de bord 4K care promite detalii super clare chiar și la viteză. M-a surprins prețul foarte mic pentru o cameră cu senzor Sony, GPS integrat, Wi-Fi pentru descărcarea rapidă a clipurilor și unghi larg de 140 de grade. În continuare nu vei mai auzi voce, doar filmarea originală ca să vezi exact claritatea reală a camerei. În descriere găsești și un link către clasamentul general al camerelor de bord. Dacă ți se pare util, nu uita să dai like și să te abonezi la canal. Până data viitoare, să aveți parte doar de drumuri sigure, fără evenimente și fără motive să verificați înregistrările camerei de bord.